Frumoși mei gemeni, ce faceți, dragilor? Bine ați venit! Astăzi vom face etalarea pentru luna mai, însă am de făcut un anunț foarte important pentru că vor avea loc schimbări destul de drastice, aș spune, pe acest canal. Da. În primul și în primul rând vreau să vorbesc despre faptul că schimbarea pe care o voi face va fi în legătură cu etalările de tarot. Nu le voi mai face ca până acum. De ce? Pentru că obiectivul și intenția mea cu acest canal de tarot a fost dintotdeauna ca cei care ascultă aceste etalări să găsească, nu știu, răspunsuri la întrebările pe care le au sau la ceea ce imagină, da? Să găsească un anume, hai să spun așa, folos acestor etalări. Iar în ultima perioadă am observat că m-am abătut un pic de la acest obiectiv pe care eu l-am avut când am deschis canalul de tarot. M-am dus prea mult pe psihologie, pe etalări generalizate care pot fi interpretate sau interpretabile. Și cum am deschis celălalt canal în care vorbesc despre tematici psihologice, am hotărât să mă întorc aici pe tarotul terenal, care să se focuseze pe ceea ce caută toată lumea, cu ceea ce căutăm cu toții, da? Răspunsuri în legătură cu problemele pe care le avem, fie din punct de vedere amoros, fie din punct de vedere financiar. Așa că etalările le vom face așa cum le făceam înainte, de iubire și bani, bineînțeles, cum știți, pentru cei care au o relație, pentru cei singuri. Aici avem 3 seturi de cărți. Ăsta le vom folosi pentru gemenii care au o relație, ăsta pentru cei singuri și ăsta pentru partea financiară. În descriere, bineînțeles că vă voi lăsa minutul exact pentru fiecare categorie în parte. Iar o altă schimbare pe care o voi face este că voi transfera tot ceea ce am vorbit despre astrologie pe un alt canal. Voi deschide un alt canal în care să fac doar astrologie. Acesta va rămâne doar cu tarotul, focusat doar pe lucrurile, hai să le numim importante, nu, pe lucrurile importante în legătură cu răspunsurile pe care le căutăm, iar celălalt canal va rămâne focusat pe psihologie. Așa că, na, cam astea fiind spuse, începem etalarea lunii mai, însă nu înainte de a vă ura la mulți ani celor care sunteți născuți în luna mai. Vă doresc o zi minunată, să aveți parte de tot ce e mai frumos în această viață și, bineînțeles, să ne vedem cu bine de acum înainte și cu, nu știu, cu folos, să vă fie de folos în continuare acest canal, așa cum este intenția mea. Nu uitați să completați această etalare cu etalările unde voi aveți ascendentul, luna sau Venus, ca să puteți să aveți întregul tablou al lunii mai, da? Cam asta este ceea ce aveam de spus. Hai să vedem. Gemenii care au o relație, care este treaba sau care va fi dinamica relației voastre în luna mai. Din punct de vedere amoros, care sunt mesajele pentru gemenii care au o relație? Turnul, revelații, cavaler de spade și as de bâte. Ok, pentru unii dintre voi revelații sau ruptură, poate să fie ruptura relației, dar nu aș spune neapărat că este ceva definitiv, pentru că avem un as de bâte care înseamnă împăcare. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre un șoc, o surpriză care, nu știu, vine în viața voastră de cuplu în această perioadă. Ceva iese la suprafață, ceva din trecut care nu s-a rezolvat încă.
poate fi, insist, o revelație sau pur și simplu ceva foarte surprinzător, ca și cum, wow, nu mă așteptam la asta, da? Și va trebui să știți să rezolvați situația, pentru că dacă o rezolvați, aici vorbim despre un nou început în relația voastră. Și întotdeauna ne arată un nou început, un nou drum. Rege de monede, 4 de cupe, nu e 5, îmi cer scuze, 5 de cupe și 9 de bâte. Acum, indiferent ce vine către voi în această lună, dragii mei, aș spune că trebuie rezolvat, către voi, către relația voastră mă refer, trebuie rezolvat, nu trebuie lăsat, pentru că are legătură cu o nouă șansă, o nouă etapă din relația voastră. Acest șoc sau această ruptură, în cazul în care vorbim despre unii dintre voi că vă veți separa pentru o perioadă, are, hai să spunem așa, ca obiectiv să vă împământeze, să vă facă mai realiști, să vedeți anumite lucruri care probabil, nu știu dacă e vorba despre voi că nu le faceți bine, dar care nu vă fac bine în relație. Aici cineva suferă, unul dintre voi suferă și este foarte în gardă și suflă și în iaurt. Există neîncredere, există tristețe și nu e de acum, este de ceva vreme. Unul dintre voi trebuie să se trezească în relația asta. Eu nu știu care dintre voi, dar vorbind despre cupluri, poate fi vorba despre amândoi, de ce nu? Trebuie să ajungeți să vă treziți, să vedeți de ce aveți atât de multe certuri, pentru că avem cavalerul de spade care ăsta are limba ascuțită, zic eu. Este agitat, nervos, imediat sare de fund în sus, deci aici atmosfera în relația voastră este agitată și asta trebuie văzută, pentru că degeaba dăm șanse după șanse relației dacă dinamica rămâne aceeași. De aia trebuie învățat ceva. Trebuie să vedem că suntem oameni serioși, maturi, care trebuie să ne comportăm ca niște adulți. Aici nu mai are sens să faceți rău relației cumva. E momentul trezirii, aș spune, și rezolvării problemelor din trecut. Trei de spade. 2 de monede și caleașca. Deznodământul poate fi plecarea unuia dintre voi din relație. Marea Preoteasă, din nou avem imaginea înțelepciunii și a maturității și a învățăturii, ca și cum chiar nu putem să învățăm nimic din dinamica acestei relații. Chiar nu putem să vedem anumite lucruri pentru că intuiția este foarte activă. Viziunea este activă în această lună mai. Veți vedea multe lucruri. Poate, de ce nu, inclusiv va avea loc o surpriză, se zguduie cumva relația voastră în această perioadă cu turnul. Dar asta nu are de ce să ducă la despărțire sau decât dacă, da, la despărțire duce doar în momentul în care, cu adevărat, aici există foarte mult rău intenționat făcut. Da? Deci în momentul în care ambii parteneri se înțeapă unul pe celălalt și își produc atât de multă suferință, e ca și cum e cu premeditare, nu? Asta trebuie văzut, că nu are cum să fie pentru toți gemenii aceeași dinamică în relație sau să se întâmple aceleași lucruri. Dar aici, indiferent ce vi se revelează în această perioadă, orice se zguduie între voi în această perioadă, are ca obiectiv să vă facă să vedeți cât de multă suferință gratuită, îmi vine să spun, se produce în această relație. Dacă este foarte multă, dacă există premeditare, aici începeți să puneți în balanță dacă mai are sau nu sens
să mai rămâneți legați în această relație, ci mai repede ar trebui să vă dezlegați. Nu, e ca și cum vi se spune, la ce să mai dați șanse relației astea dacă nu se bazează pe nimic altceva decât pe foarte multe răni pe care continuați să vi le faceți. Este vorba despre a lua o decizie, dar nu a lua o decizie neapărat de viitor, ce facem, ne despărțim sau nu ne despărțim, ci a lua o decizie la cum a lua decizie a cântări comportamentele pe care le avem în relația noastră și răul pe care ne-l facem reciproc. Asta trebuie cântărit și trebuie observat, da? Trebuie văzut odată pentru totdeauna. Comportamente toxice, aș spune, pentru unii dintre voi. Bineînțeles că n-are cum să fie pentru toți gemenii, dar aici starea acestui cuplu este asta, de tristețe, de amărăciune, de mult plâns, de dat oportunități peste oportunități, de atacuri gratuite, cu premeditare, inclusiv dacă tu îmi spui ceva și eu îți spun înapoi. Deci aici avem aceste, ca și cum nimeni nu s-a pus ferm pe poziție în relația asta și să zică basta, ajunge, hai să vedem ce facem. Da? Și pur și simplu a stat cu garda sus, a stat foarte atentă persoana asta, dar nu fiecare dintre voi. Dar niciunul nu a pus piciorul în prag să se termine calvarul ăsta cumva. 5 de cupe, 3 de spade, dragii mei, turnul aici, cavaler de spade, arată un soi de calvar și nu e de acum, e de ceva vreme. Poate va mai avea loc o altă ceartă între voi, din nou o altă împăcare, acum nu știu ce să zic, cumva într-o zi vă certați de sar urletele pe pereți și a doua zi ca și cum nu s-a întâmplat nimic. Da, e o dinamică complicată, aș spune, în luna mai, dacă nu vedeți și nu luați alte decizii în legătură cu comportamentele, e posibil aici, într-adevăr, Caleașca să ne spună că unul dintre cei doi va alege să iasă din relație. Pentru că e ca și cum aici nu avem obiective comune. Caleașca este tragem amândoi la aceeași căruță, da sau nu? În ce context? În contextul de ne atacăm reciproc și pe meditat să ne facem rău în continuare sau schimbăm cumva dinamica? Ce alegem? Alegem să suferim în continuare sau alegem un obiectiv comun, compatibil cu ceea ce poate ne dorim? Poate niciunul dintre noi nu vrea să ne despărțim, dar trebuie să găsim o altă soluție, da? Auci, da, luna mai vine încărcată pentru voi, dragii mei, din câte se vede. Hai să vedem pentru cei singuri. Gemenii singuri. Ce se arată din punct de vedere amoros pentru gemenii singuri în luna mai? Ok. Patru de cupe. Soarele, ok. Și regina de spade. Voi sunteți foarte raționali în această perioadă. Analitici și raționali. Aș spune că ați fost dezamăgiți în ultima relație, nu știu, nici nu contează. Sau hai să spunem că nu în ultima relație, ci ați fost dezamăgiți din punct de vedere amoros, mai tot timpul, să zicem. Dar aici se produce un soi de vindecare. De ce? Pentru că probabil ați cules niște învățături, da, învățăminte din tot ceea ce voi ați trăit din punct de vedere emoțional. Se produce un soi de vindecare, aș spune. Indiferent cât a fost
de nesatisfăcută, indiferent cât ați fost de nesatisfăcuți din punct de vedere emoțional, ca și cum, băi, niciodată n-am avut parte de fericire cu adevărat, nu am simțit niciodată împlinit lângă partenerii pe care i-am avut, dar geamonul este un semn de aer, are nevoie să analizeze foarte mult și când geamonul ajunge la o concluzie, geamonul se vindecă. El trebuie să înțeleagă întâi prin ce a trecut și apoi să treacă prin filtrul emoțional. Foarte interesant. 9 de spade. Împăratul. Și 7 de cupe. Atenție! Avem avertizare aici deja. Ideea e că aici nu v-ați vindecat de cineva, voi v-ați vindecat de niște experiențe pe care le-ați avut, dar nu v-ați vindecat de o persoană. Avem imaginea împăratului care încă te face să trăiești într-o buclă mentală și emoțională, atenție, da? Imaginea acestei persoane, atât împăratul cât și împărăteasa pot fi, hai să zicem așa, imaginea persoanei ideale, mai ales în acest context, cu 7 de cupe. Și aici e ca și cum încă te învârți în bucla credinței că o anumită persoană din viața ta pe care tu probabil ai iubit-o, că împăratul s-a așezat aici sub soarele ăsta, da? O anumită persoană pe care tu ai iubit-o, că ai avut sau nu o relație cu ea, nici nu contează, aici vorbim despre faptul că ne putem îndrăgosti de cineva și să idealizăm acea persoană ca fiind persoana ideală pentru noi, însă, da? Să nu fi avut o relație cu ea. Poate să fie asta. Și tu de aia să fii încă atât de în această buclă de parcă nimeni care apare în viața ta nu ți aduce niciun soi de satisfacție. Cumva așa îi scoți la tablă pe toți ca să le găsești nod în papură, îmi vine să zic. De ce? Pentru că tu încă ești în bucla cu această persoană, în buclă cu această persoană. Poate că e doar bucla ta, atenție, da? Nu știu ce să zic. Ori tu încă trăiești în iluzie și speri ca această persoană să se întoarcă în viața ta sau să aveți în sfârșit o relație dacă nu a existat o relație oficială între voi. Avem spânzuratul, 2 de bâte și judecata. La capătul cărților avem moartea. Aș spune că mulți dintre cei singuri în luna mai sfatul, într-un fel sau altul, vi se spune așteptați sau stați pe loc, nu vă faceți prea mari planuri, ci mai bine încercați să deslușiți ce se întâmplă în interiorul vostru și de ce încă mai aveți această buclă. Voi aș spune că nu vă dați seama, dar sunteți într-un proces de vindecare, îmi vine să spun. Poate că intelectual vorbind, insist, i-ați dat un sens acelei trăiri, acelei povești, dar emoțional nu a ieșit din voi această persoană. Cumva este despre, ok, judecă cu claritate și așa la sânge, da? Ca și cum fi foarte sincer cu tine, pentru că tu știi foarte bine, ori persoana asta te-a dus cu zăhărelul, te-a
făcut să speri că o să fiți bine împreună, fericiți și așa mai departe. Și tu încă nu ai înțeles că de fapt n-a făcut decât să se ducă cu zăhărelul. Și de-aia ți se cere să fii rațional în ceea ce privește această persoană, să o privești din ceea ce îți spunea, să o privești să privești din toate unghiurile. Da? Nu te mai lăsa influențat doar de nu că mi-a zis că o să facă și o să dreagă și o să fie și o să vină și o să ne împăcăm și o să, da, și o să facem planuri și aici vi se spune nu, stai, șezi blând și analizează, dar analizează la sânge, doare, că trebuie să fie foarte sincer cu tine pentru că tu știi foarte bine cu cine ai avut de-a face. Această persoană pare că este o persoană care imaginea pe care o lasă este una foarte încrezătoare, foarte serioasă, dar nu îi se vede partea asta de șarmant vrăjitor cumva. Mi-e indiferent că e femeie sau bărbat, că sunt și femei foarte capabile să fie șarmante și îmbărligăcioase. Da? Cam asta e ideea. Analiză și în 4 de cupe, da? E ca și cum vi se cere să analizați în luna mai nu povestea, ci persoana. Insist aici, totul e pe persoană, pentru că vei descoperi, te vei trezi și atunci se va întâmpla o schimbare în tine. Ia uite ce schimbare, vei ieși din buclă. Din bucla acestei iubiri, wow, acestei iubiri care te-a mințit. Foarte tare. Da, cam asta e, dragii mei. Nu faceți niciun plan, pur și simplu, pentru că poate, această persoană poate să fie, nu neapărat că revine, dar ar putea să contacteze cu voi într-un fel sau altul și să vă spună iarăși lucruri pozitive, să facă planuri cu voi, chipurile. Și de aia vi se spune, nu lua nicio decizie, stai pe loc și analizează ca să nu cazi din nou în capcana acestei persoane care oricum știi că te-a dus cu zăhărelul cât a vrut, că a putut, pentru că i-ai permis. Auci! Da, cam asta este ideea, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Hai să vedem finanțele. Care-i treaba, cum arată zona financiară pentru voi, finanțele referindu-se la orice. Job, afaceri, împrumuturi, habar n-am, nu contează. Na. În general, zona financiară, da? Pentru Gemeni, în luna mai. Cavaler de spade. Paj de monede și 9 de cupe. Ok, probabil că vei rezolva hai să spunem, nu știu dacă e o problemă legată de bani, dacă e o problemă este o sumă mică, ori tu ai dat împrumut cuiva acum, recent, o sumă mică de bani și trebuie să te duci tu să alergi după ea ca să o recuperezi. Ori aici este vorba despre a acționa pentru unii dintre voi, sunteți pe acțiune să faceți investiții. Poate că sunteți foarte curioși, pentru că pajii sunt curioși în general, sunteți foarte curioși să vedeți dacă va funcționa sau nu va funcționa. Cam asta este atitudinea, aș spune. Nu cred că veți face o investiție mare, pajul de monede nu este o investiție mare. Judecata, wow, 6 de cupe, judecata nu, justiția, pardon, și cavaler de cupe. Pentru cei din prima variantă, cu împrumutul, aș putea să spun, acum nu știu dacă e vorba despre un împrumut
sau este vorba despre a lupta pentru drepturile copilului. Poate fi vorba pentru unii dintre voi să luptați să vi se plătească pensie alimentară, poate fi. Pentru alții dintre voi, dacă e vorba despre un împrumut pe care l-ați făcut de ceva vreme, da? Cuiva, să recurgeți la instanță, avem justiție aici. Voi să fiți pregătiți în sfârșit să mergeți, dați în judecată respectiva persoană, pentru că degeaba alergați voi să vă dea banii înapoi că nu vi dă. Poate fi vorba despre o persoană cu care ați avut o relație sau o persoană foarte apropiată vouă, da? La care ați ținut, sau un prieten bun cu care ați avut o relație în trecut, un prieten din copilărie inclusiv, da? Un fost partener de viață. Aici vorbim despre aspecte de genul ăsta. 7 de spade, aș spune că nu funcționează nici așa. Și 6 de bâte. Acum, în final, 6 de bâte este cartea succesului, dar eu consider că în contextul total al cărților vi se spune pe o parte, nu mai luptați pentru a recupera ceea ce deja este pierdut de foarte mult timp, și mai ales aici, pentru că 7 de spade poate să fie vorba despre faptul că nu ai dovezi. Aici totul s-a făcut, s-a mușamalizat, nu există dovezi, nu poți să ai câștig de cauză, indiferent cât de mult ai încerca. Dacă e doar o chestiune de ego din partea ta să zici, lasă că mă duc, fac, te dau în judecată, mă duc la poliție, nu știu, habar n-am, nu cred să ai câștig de cauză, pentru că nu este nimic, adică te vei întâlni cu răspunsul, aveți dovezi? Când ți se spune aveți dovezi, ego-ul tău va trebui să cedeze, pentru că nu are ce să facă mai mult de atât. La capătul cărților, 5 de monede. 5 de monede este cartea sărăciei, într-un fel sau altul. Pentru ce să cheltui bani mai mulți, îmi vine să spun, ca să recuperezi ceea ce oricum nu poți să dovedești că ți-a fost furat, că ai fost păcălit, da? Manipulat și așa mai departe. Da, aici implică justiția. În cazul în care vorbim despre pensie alimentară, cum am zis, în acest caz, hai să spunem că poate să existe imaginea succesului, dar nu a câștigului complet. Poate că veți câștiga foarte puțin bani, aș zice, pe pensie alimentară. De ce? Pentru că cealaltă persoană nu este o persoană, adică fostul partener nu este o persoană asumată, e o persoană care acum are muncă, acum nu are muncă, nu e cineva de la care tu poți să iei instanța, de exemplu, să-ți dea o sumă fixă și să zică în fiecare lună trebuie să plătești aia, pentru că nu are o continuitate, probabil. Și de-aia vorbim despre, ok, poți să-ți faci speranțe, vei ieși, hai să spunem că verdictul este în favoarea ta, însă nu cred că vei avea de câștigat mare brânză din asta. Poate că vei lupta poate fi un soi de răzbunare pentru unii dintre noi, da, și noi ne simțim satisfăcuți când, nu știu, știm că avem dreptate și să nu lăsăm pe celălalt așa slobod, merge și îl dăm în judecată. Ideea este că e posibil să pierzi mai mult decât vei avea de câștigat. Cam asta este ideea aici. Da. Deci există un soi de câștig de cauză judiciar, dar nu financiar. Cam asta este ideea. Pentru că ceva este, nu există dovezi, nu există, da,
o continuitate, așa cum am zis, în cazul celor cu pensie alimentară. Da, nu mai am altceva, dragii mei. Cam asta e. Sper să vă fie de folos și să ne vedem cu bine data viitoare.